Începând din luna martie, se vor efectua lucrări în cartierul Bicaz și străzile adiacente, precum și în cartierele Preajba, Narciselor, Pandura și Tizmana. De asemenea, două tronsoane de drum ce fac legătura între Târgu Jiu și Vâlcea, respectiv Târgu Jiu și Motru, vor fi modernizate. Costul total al lucrărilor se ridică la 330 de miliarde de lei, finanțare obținută prin programul operațional regional. Acest pachet care a fost supus licitației, în urma căreia s-a încheiat contractul de execuție cu constructorul, este un pachet care cuprinde o serie de lucrări în anumite cartiere ale municipiului Târgu Jiu. Este vorba de realizarea în zona Bica și străzilor adiacente a rețelelor de canalizare pluvială și canalizare menajeră. Modernizarea celor două tronsoane din drumul național ce face legătura de la Târgu Jiu spre Vâlcea și Târgu Jiu spre Motru. Deci este vorba de tronsonul de la Pasarelă până la intrarea în Drăguieni și de tronsonul de stradă de la podul Irum până la intersecția străzilor Tizmana și Luncilor. Licitația pentru lucrări a fost câștigată de o societate din București. Reprezentanții firmei constructoare susțin că toate lucrările vor fi efectuate cu mâna de lucru de pe plan local. Ținând cont că eu am un istoric cu lucrări și în Târgu Jiu și în județul Gorj, toată forța de muncă va fi asigurată de zona de aici, nu va veni niciun personal din altă parte și sper să la sfârșitul termenului, când va fi să predăm lucrarea, atunci să putem vorbi mai mult. Municipalitatea intenționează să demareze lucrările imediat ce vremea va permite acest lucru.